Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Singur că filmez. Jucăm aici pe canalul nostru 2-3 meciuri de Brawl Stars. Vedeți seriul ăsta de aici? Asta e contul meu, dar joacă un prieten acum de pe el. Și am luat și B, vedeți? Da, o să-i dăm kick. Și haide să vedem. Dar prietenul ăla a meu că a zis că vrea și el să se joace 2-3 zile pe el și l-am lăsat, totuși și el mi l-a dat și da, haideți să vedem. Dacă auziți sunete de Brawl Stars, e fratele meu aici, se joacă și el. Salutare! Ia ți auzi și vocea. Salutare! Da, haide, Bali, hai să spargem cutiile. Haide. Cutiile, furăm. Furăm că așa ne place. Nu-i așa că vă place să furați? Nu-i așa? Mi-mi place mult să fur. Barley, vine imediat. Goa. Uitați așa, vedeți? O să jucăm la 5 meciuri, că atâta pot să filmez și eu. Sunt și eu cu școala. Vedeți, gata. Vedeți. Da. Hai să vedem, mai joacă Barley? Nu mai joacă. Ok, poate mai facem un episod când o să deschidem și Brawl Box-urile. Cred că o să le deschidem și pe ele într-un alt episod. Dar tot azi o să sunt vreo 5-6 și o să le deschidem. Poate ne pică și nouă Sandy, B sau altceva. Haideți să vedem. Ok, Carla a văzut pe cineva mai exact. Cine? Ok, mi s-a blocat acolo. Acolo mi s-a blocat puțin. Dar mi s-a revenit. Mi și-a revenit. Ok. Ok, îmi bate chestia aia. Opa, dai, cu ultima ta, dai, așa. Bravo și showdown. Și de al doilea meci. Cum vine asta? Prieteni? Cum vine asta? Haideți, veniți. Știți, nu știți? Da. Al doilea meci. Câștigat, desigur. Ok, să vedem câte cutii am strâns până acum. Am strâns aproape 2. Haideți. Ia să vedem, prietenul ăsta nostru vrea să joace. Da, nu vrea, n-are chef. Ok. Așa, premii. De-abia aștept să le iau pe Tic, pentru că e un brawler extraordinar de bun. Extraordinar de bun. Când îl văd prin meciuri mă enervează, de nu mai pot. Îmi scoate nervii din cap.
Uitați cum ziceam. Opa, stai să o ajut pe amica mea aici. O ajut puțin, că așa face amicii. Se ajută între ei. Și o să-i ajutăm și pe noi. Și pe ăsta o să-l ajut și pe ăsta. Ca să îl omor. Opa, uitați. Despre cine ne vorbeam? Despre cine vorbeam oare? Despre cine vorbeam? Ziceți-mi în comentarii despre cine vorbeam. Mai am puțin și dacă îi dau un hit la Nita, așa mi-am încărcat ulta. Și ia să-l pun aici. Ia. Hai, vino. Ok, brother. Haide. Mai sunt o echipă de omorât și de-abia al 3-lea meci care îl dau. Vreau să joc cu Bope, fiindcă... Opa, stai puțin, stai. Hai că l-am lovit puțin, dar nu așa de mult cât vreau eu să-l lovesc. Nacivani Barasanu ăla stă acolo ca nebun în buș, ca nebunul și stă, da, stă ca nebunatic în buș. Îl vedeți? Uite-l ce s-a reușit. Ia să mai punem noi o țintă acolo. Că poate, cine știe, se nimerește careva în ea, nu vrea? Că trebuie să-l omor eu singur. Da. Haide să vedem. Al 3-lea meci. Bun. Al 3-lea meci. Haideți să deschidem cutiile, că nu mai aștept. Să vedem. Ne pică ceva? Nu ne-a picat. Noi nu suntem norocoși, ca să zicem așa. Jucăm tot așa, băieți? Tot așa jucăm? Hai să jucăm tot așa, băieți. Dacă vă place seria și dacă o apreciați, o să mai fac și Zuba. Ați văzut că am postat și Zuba în ultima vreme. Am postat Zuba pentru că am văzut că 2-3 episoade v-a plăcut așa de mult și am zis, mă, de ce să nu filmez dacă oamenii adoră, nu? Și chiar au adorat oamenii. Și am făcut și un episod de Zuba, cum v-am zis. Ok, hai să vedem. Opa, uitați, cine e acolo? Opa. Eu Bibi. Așa. Hai că e gata și Biblica. Am pus acolo ca să nu vină alții din buș. Dar parcă văd că mi se încarcă ultimata acum. Acum mi se încarcă ușor ultimata. La fratele meu o să-și închidă bateria. De asta auziți sunete din astea. Ok, al 4-lea meci gata și mai jucăm un meci și atât. Cred că mă ajunge pe la 10 minute, cam așa ceva. Haideți să vedem. Ok. Am făcut un cutie. Bun. 3 gemuri, ura. Ok, ok. Da. Hai selfie-tori! Că te gândesc! Gata, break, taci. Gata! Da, am avut puțină treabă și m-am întors. Haideți să vedem.
Lui Andrei, tu nu? Așa. E să nu iei. Da. Lasă că mama îmi dai 3 lei? Da, e... Acum te supărat și tu ești supărat. Eu nu mai vine mine. Da, că te bate el, Andrei. Pe 7 paste. Stai. E puțin. Ce vrei? Da, lasă acolo. Ok, dude. Hai. Dai. Am nimerit-o, dar... puțin. Nu. Vreau cam... Haide. Stați puțin. Sus. Uite cât e sus. Așteptați puțin ca să pun și ele acolo, ca să se lovească în ele. Bun. Bunicel. Mai punem. Haide, lansat. Haide, Marius. Stai, Andrei. Hai. Biu. Hai, pe cine trage? Pe nimeni l-a tras. Ok. Stai gata. Marius. Vei. Da, nu mai bea! Păi, da. Așteaptă, ți-am zis. E surd. Copile! Gata și cu al 5-lea meci. Eu am fost Marius, papa.